Acum că am terminat de făcut ouăle roșii și drobul, ne rămâne să încheiem cu tradiționala pască. Vom face o pască cu blat de cacao, așa ca o notă mai diferită, ca să spun așa. Am deja ingredientele pregătite. Primul pas pe care îl voi face va fi să încălzesc laptele împreună cu zahărul. Ideea este ca zahărul să ajungă să se topească. Am pe de o parte zahăr gronjos și pe de altă parte zahăr vanilat. Le voi folosi pe amândouă. Și voi adăuga laptele. Voi opri puțin pentru maiaua pe care voi face pentru acest aluat de cozonac. Încălzim laptele. Părinte Vasile, de unde și-a luat numele de Pască? Numele provine de la denumirea evrească Pesach, care înseamnă Paștile evreilor și care simbolizează ieșirea evreilor din robia egipteană, unde au stat timp de 400 de ani. Pentru noi creștinii înseamnă trecerea de la moarte la viață odată cu jertfa asumată a Mântuitorului Iisus Hristos prin învierea sa. Următorul pas va fi să facem maiaua. Pentru aceasta vom adăuga drojdia, 2 linguri de făină, și puțin lapte care a fost încălzit în prealabil cu zahărul. Această maiaua vom acoperi și o vom lăsa timp de 10 minute ca să dospească. În continuare, vom lua făina. Vom pune un praf de sare. Vom adăuga cacaoa. Amestecăm. Facem un cuib unde vom pune maiaua. Maiaua noastră a dospit între timp, o vom adăuga. Adăugăm coaja de la jumătate de lămâie și jumătate de portocală. Un gălbenuș de ou. Laptele care a fost încălzit în prealabil împreună cu zahărul. Amestecăm. Rămâne să adăugăm și esența de rom. Incorporăm toate ingredientele. Părinte, Da. ce simbolizează Pasca? Pasca reprezintă sau simbolizează credința în învierea trupurilor. Și pâinea împreună cu vinul reprezintă materia care se aduce pentru prefacerea Sfintelor Daruri. Aluatul este frământat. Următorul pas va fi să punem la topit acest unt pe care îl vom încorpora după aceea în aluat. Voi da focul foarte încet. Untul s-a topit între timp. Voi începe să-l încorporez în aluat puțin câte puțin.
Voi pune puțin unt. Voi începe să frământ. Pasca este specifică doar creștinilor sau este o reminiscență a cultului ebraic? Își are originile în cultul ebraic, mai exact odată cu ieșirea evreilor din robia egipteană, atunci când, conform poruncii lui Dumnezeu, i-au mâncat mielul cu ierburi amare și cu azimă, deci pâine nedospită. Această sărbătoare o aveau la mare cinste și o prăznuiau în fiecare an, ca aducere aminte de suferința din robia egipteană și ca mulțumire în același timp adusă lui Dumnezeu pentru că i-a izbăvit în acea robie. În creștinism capătă noi semnificații, în sensul că Pasca este nu doar o trecere de la robie la libertate, ci o trecere de la moarte la viață prin asumarea jertfei Mântuitorului Iisus Hristos și prin învierea sa. Pasca are legătură și cu numele sărbătorii evreiești, Pesach, care înseamnă trecere, ceea ce am spus mai devreme, trecerea aceasta de la moarte la viață. Azima mai este cunoscută și sub denumirea de mața, iar la noi mai simbolizează și credința în învierea trupurilor, credința în învierea obștească, pe care nu doar o credem, ci și o și mărturisim. Pasca se regăsește în toată zona balcanică. La noi se consideră că este cea mai îmbogățită din toată această zonă și asta se poate explica datorită păstorilor vlahi care călătoreau cu oile și prin faptul că aveau acces la brânza de oaie pe care au folosit-o inițial. Cu timpul, bineînțeles, această rețetă tot s-a îmbogățit și a devenit una foarte cunoscută și nelipsită de la masa Sfintei Sărbători a Învierii Domnului. Aluatul nostru a stat la dospit timp de 45 de minute. Acum este gata. Îl voi scoate. Voi folosi de puțin ulei ca să nu se lipească. De aici voi opri o mică parte cu care vom împodobi pasca noastră. Și în continuare vom tapeta această formă cu hârtie de cop pe care în prealabil o udăm ca să o putem întinde mai ușor. Voi aduna excesul de apă. O voi unge cu ulei. Aluatul nostru este întins. Vom așeza în tavă. Bun. Aluatul este întins. Acesta îl voi lăsa deoparte, ca mai întâi să facem compoziția de brânză și după ce vom umple cu compoziția de brânză, vom face și decorul acestei păști.
Vom face acum umplutura de brânză. Voi pune mai întâi brânza, stafidele pe care am lăsat în prealabil puțin la înmuiat, în apă caldă. Brânza pe care o folosim este brânză de vaci. Adăugăm ouăle. Zahărul. Coaja de la o lămâie. 25 de ml de esență de rom. Și începem să frământăm. Adăugăm grișul. Am pus 3 linguri de griș. Îl incorporăm și pe acesta. El are un rol foarte important. Leagă compoziția? Mai exact, absorbe umiditatea ca să fie totul foarte omogen. Spre deosebire de făină care se poate simți sub forma de crud, grișul este cel care se potrivește mult mai bine în acest context. Compoziția noastră este gata și putem să umplem pasca. Vom nivela acum umplutura de brânză. După cum se vede, este o pască generoasă, cu foarte multă brânză. Și acum vom face modelul acesta care o va împodobi. Părinte Vasile, Da. când se pregătește pasca și când o mâncăm? Pasca se pregătește de obicei în ajun de învierea Domnului și o mâncăm începând cu ziua de înviere, mai exact după slujba de înviere de la biserică și după sfințirea coșurilor. Este o tradiție foarte, foarte bine conservată aici în Bucovina. Oamenii obișnuiesc ca după ce participă la slujba învierii să iasă pe alea mănăstirii, să se așeze cu minți și cu bucuria în suflet, foarte cuminți și organizați și disciplinați până la poarta mănăstirii, așteptând ca preoții să iasă din biserică și să vină să le sfințească aceste coșuri. De-abia după aceea se duc la casele lor și împărtășesc bucuria aceasta a învierii Mântuitorului Iisus Hristos. În familiile lor se bucură împreună de aceste bucate. Ce conțin aceste coșuri? În primul rând, sunt nelipsite ouăle roșii, drobul și pasca. Și, bineînțeles, o sticlă de vin. Pe lângă acestea, fiecare ceea ce poate să-și mai pregătească la casa lui, fiecare pe posibilitate, după pricepere, după gusturi, ca să spunem așa. Pasca se consumă până la înălțare și de asemenea se obișnuiește ca în toată această perioadă, până la înălțare, se ducă la biserică în loc de colivă, ou roșii sau pască. În toată săptămâna luminată, la noi se duce la biserică pască în fiecare zi. Decorul reprezintă ceva? Da, are semnificația lui. În primul rând, după cum se vede, mai întâi este crucea în mijlocul acestei Păști, iar ceea ce voi face în continuare este a împleti acest aluat, care simbolizează coroana de spini a Mântuitorului Iisus Hristos. Pentru care
După cum vedeți, pasca noastră este ornată și mai rămâne doar să ung cu ou. Pasca noastră este ornată. O vom da la cuptorul preîncălzit la 180 de grade și o vom lăsa timp de aproximativ 40 de minute. Aceasta este pasca noastră, care este nelipsită din coșurile care se aduc spre sfințire de către credincioși și la care se spune această rugăciune, noi vom reda o parte din ea: păzește-ne, Doamne, într-o bunătatea Ta, ca gustând să ne umplem de darurile Tale, cele date nouă cu prisosință. Cu această ocazie vă dorim tuturor Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Mulțumim Ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile Tale cele pământești